Ne scăpăm? Da, am. Da. Da. Nu le răspunde și dă-i repede pe... Deci pe microfon. Alo? Mă ridică de părinte, nu înțelege. Nu apăsa acolo, nu apăsa acolo. Nu apăsa acolo, nu apăsa acolo. Nu apăsa acolo. Acolo. Hai, gata, gata, uite, ia-l palmani. Ia. Hai, ia-l pe ăsta. Lasă că n-am nimic. Păi să nu o să mă îngațe. Așa, zice, bate